Nu-ți va veni să crezi cum cel mai înțelept rege a căzut în disgrație și l-a trădat pe Dumnezeu. Povestea lui Solomon este una dintre cele mai șocante și tragice din Biblie. Un om care și-a început domnia cu promisiuni incredibile doar pentru a sfârși într-o dezamăgire profundă. Alăturați-vă mie în această călătorie pentru a descoperi cum cel mai înțelept rege din lume și-a pierdut calea și lecțiile pe care le putem învăța din viața lui. Când Solomon a urcat pe tron, probabil la vârsta de 20 de ani, el reprezenta o mare promisiune pentru Israel. Numele său, care înseamnă pace, prevestea deja o domnie senină și prosperă. Ca fiu al lui David și al Batșebei, Solomon s-a născut într-o familie care prețuia iertarea și cunoașterea Domnului. De la o vârstă fragedă, el a fost înconjurat de conflicte și trădări la palat, frații săi mai mari, Amnon și Absalom, făcând ravagii. Cu toate acestea, în timp ce David era pe moarte, Batșeba și profetul Natan au acționat rapid pentru a asigura tronul lui Solomon, respingând pretențiile lui Adonia. David, pe patul de moarte, i-a oferit lui Solomon un sfat care avea să marcheze începutul domniei sale. În 1 Regi 2:2-4, David i-a spus: „Fii puternic și comportă-te ca un bărbat. Respectă ceea ce cere Domnul Dumnezeul tău. Umblă în ascultare față de El și păzește decretele și poruncile Lui, astfel încât să prosperi în tot ceea ce faci și oriunde te vei duce.” Solomon a urmat acest sfat înțelept, așa cum se povestește în 1 Împărați 3:3. Și Solomon a iubit pe Domnul, umblând în legile tatălui său David. Solomon, în acest moment al vieții sale, era ferm concentrat asupra Domnului. Acest tânăr rege, conștient de amploarea sarcinii sale, era într-o poziție de umilință în fața lui Dumnezeu. Într-un vis, Dumnezeu i s-a arătat lui Solomon și i-a oferit un cec în alb: „Cere ceea ce vrei să-ți dau.” 1 Regi 3:5. Solomon, în loc să ceară bogății, moartea dușmanilor săi sau o viață lungă, a cerut înțelepciune pentru a conduce cu dreptate. Acest act de umilință și înțelepciune dumnezeiască l-a mulțumit foarte mult pe Dumnezeu, care nu numai că i-a acordat o înțelepciune de neegalat, dar și bogății și onoare. Înțelepciunea lui Solomon a devenit curând evidentă pentru tot poporul lui Israel și nu numai. Judecata sa, în cazul celor 2 femei care pretindeau că sunt mama aceluiași copil, a demonstrat nu numai istețimea sa, ci și înțelegerea profundă a inimii umane. 1 Regi 3:16-28. Această poveste celebră, în care Solomon sugerează împărțirea copilului în 2 pentru a descoperi adevărata mamă, a reflectat capacitatea sa de a discerne adevărul în situații complexe. Solomon nu a fost doar un mare rege din punct de vedere al dreptății, ci și un excelent administrator și constructor. Cel mai ambițios și semnificativ proiect al său a fost construirea templului magnific, la care visase tatăl său, David. Acest templu, o capodoperă de 60 de coți lungime, 20 de coți lățime și 30 de coți înălțime, a fost un simbol al devotamentului lui Israel față de Dumnezeu. Sfințirea templului a fost un eveniment glorios, Solomon oferind o rugăciune care i-a emoționat pe toți cei prezenți, subliniind credincioșia și promisiunea lui Dumnezeu față de David. 1 Regi 8:22-53. Pentru a înțelege mai bine amploarea templului, trebuie să ne imaginăm o structură care nu era doar grandioasă prin dimensiuni, ci și prin splendoarea sa. Solomon a folosit cele mai bune materiale disponibile. Interiorul era acoperit cu aur pur, iar pereții erau împodobiți cu sculpturi de heruvimi, palmieri și flori deschise. Măreția templului era de neegalat, iar în timpul dedicării sale, un nor plin cu splendoarea lui Dumnezeu a umplut casa, simbolizând prezența divină. Solomon a organizat de asemenea un număr mare de sacrificii. Au fost sacrificați 22.000 de boi și 120.000 de oi,
un act care a demonstrat nu numai devotamentul regelui, ci și bogăția și prosperitatea Israelului sub domnia sa. Evenimentul a fost un prilej de mare bucurie și sărbătoare pentru tot poporul lui Israel. Cu toate acestea, povestea lui Solomon este de asemenea o aducere aminte a modului în care chiar și cei mai înțelepți se pot rătăci. Inima sa s-a îndepărtat de Dumnezeu din cauza a două mari greșeli: dragostea sa pentru multe femei străine și îngăduința sa în idolatrie. În 1 Împărați 11, 1-4, ni se spune că Solomon a iubit multe femei străine care l-au rătăcit către alți dumnezei. Cele 700 de soții și 300 de concubine ale sale l-au determinat să se închine la idoli precum Astarte și Moloc, construind altare păgâne și implicându-se în ritualuri abominabile. Domnul s-a mâniat pe Solomon pentru neascultarea sa și i-a spus că îi va lua împărăția din mâini, deși nu în timpul său, ci în timpul fiului său, de dragul lui David. 1 Regi 11:13. Astfel, Dumnezeu a ridicat adversari împotriva lui Solomon, precum Hadad Edomitul și Rezon din Damasc, care au cauzat probleme regatului în ultimii săi ani. Biografia lui Solomon se încheie în Regi, capitolul 11, versetele 41-43. Cât despre celelalte evenimente ale domniei lui Solomon, tot ce a făcut el și înțelepciunea de care a dat dovadă, nu sunt ele scrise în cartea Analele lui Solomon? Solomon a domnit în Ierusalim peste tot Israelul timp de 40 de ani. Apoi s-a odihnit cu strămoșii săi și a fost îngropat în cetatea tatălui său David. Și Roboam, fiul său, i-a succedat ca rege. Viața lui Solomon ne amintește de fragilitatea umană. În ciuda darurilor și binecuvântărilor sale incomparabile, el a permis tentațiilor și dorințelor lumești să îl îndepărteze de Dumnezeu. Ultimele sale zile au fost marcate de reflecție și pocăință. Cărțile Eclesiastul, Proverbele și Cântarea Cântărilor reflectă această introspecție și înțelepciune târzie. În Eclesiastul, el deplânge deșertăciunea vieții fără Dumnezeu. Vanitatea deșertăciunilor, totul este vanitate. Eclesiastul 1.2. El ne îndeamnă să ne amintim de Creatorul nostru în zilele tinereții noastre. Eclesiastul 12.1, învățându-ne că adevărata fericire și mulțumire pot fi găsite doar într-o relație cu Dumnezeu. În Eclesiastul, Solomon ne povestește despre toate lucrurile pe care le-a încercat în căutarea fericirii. Oamenii de astăzi încearcă aceleași lucruri. El a căutat să învețe, dar a descoperit că poți avea un cap plin și o inimă goală. Eclesiastul 1.17. A încercat să râdă și să găsească plăcere în viață, dar și asta s-a dovedit a fi deșertăciune. Eclesiastul 2.1-2. Palatul său era plin de râsete și plăceri, dar asta nu i-a umplut viața cu sens. Solomon a experimentat de asemenea luxul, cu bogății nespuse, dar a descoperit că luxul nu aduce fericirea adevărată. Eclesiastul 2.4-11. Solomon a explorat de asemenea pofta cu 1000 de femei la dispoziția sa, dar nicio cantitate de plăcere fizică nu l-a făcut fericit. Eclesiastul 2.8-11. Cu toate realizările și plăcerile sale, el a ajuns la concluzia că fără Dumnezeu totul este deșertăciune și o goană după vânt. Mărturia sa personală din cartea Eclesiastul ne arată că adevărata sursă a mulțumirii este Domnul. Eclesiastul 12.1 ne îndeamnă să ne amintim de Creatorul nostru în zilele tinereții noastre, înainte să vină zilele de adversitate. Viața lui Solomon ne învață că, chiar și cu cele mai mari binecuvântări și înțelepciune, putem fi rătăciți dacă nu ne păstrăm inima concentrată asupra lui Dumnezeu. Povestea lui ne cheamă să căutăm constant prezența lui Dumnezeu și să trăim conform preceptelor sale. Ea ne reamintește că adevărata fericire și mulțumire pot fi găsite doar într-o relație cu Dumnezeu. Exemplul lui Solomon este un avertisment clar pentru noi toți. El și-a început domnia cu un devotament autentic și o legătură profundă cu Dumnezeu.
Rugăciunile și acțiunile sale de la începutul domniei sale reflectau o căutare sinceră a înțelepciunii și favorurilor divine. Cu toate acestea, pe măsură ce puterea și bogăția sa au crescut, la fel au făcut și ispitele și mândria sa. Solomon a acumulat o bogăție și o putere incredibile. Venitul său anual a fost estimat la 666 de talanți de aur, fără a pune la socoteală veniturile de la negustori, comercianți și tributul de la regi și guvernatori. Palatul său era o vitrină de lux și splendoare, cu tronuri de fildeș acoperite cu aur, iar masa sa era mereu încărcată cu cele mai bune delicatese. Gloria și grandoarea domniei sale erau cunoscute în întreaga lume antică, atrăgând demnitari precum regina din Saba, care se minunau de înțelepciunea și bogăția sa. Cu toate acestea, toată această splendoare nu-i putea satisface sufletul. Solomon a început să caute confort și plăcere în locuri nepotrivite. Alianțele sale matrimoniale cu femei străine, deși benefice din punct de vedere politic, l-au determinat să adopte practici păgâne. Aceste femei au adus cu ele dumnezeii și ritualurile lor și puțin câte puțin inima lui Solomon s-a îndepărtat de Domnul. Solomon a construit înălțimi pentru zei păgâni precum Astarte, Chemoș și Moloc. El a participat la ritualuri care erau abominabile în ochii lui Dumnezeu, rătăcind nu numai inima sa, ci și pe cea a poporului său. Idolatria s-a infiltrat în viața lui Israel, îndepărtând poporul de adevărata sa închinare la Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Prețul acestei neascultări a fost mare. Dumnezeu, în dreptatea sa, a ridicat adversari împotriva lui Solomon. Hadadedomitul și Rezon din Damasc au devenit spini permanenți în domnia sa. În plus, Ieroboam, unul dintre funcționarii săi, s-a răzvrătit, anunțând o viitoare împărțire a regatului. În ultimii săi ani, Solomon a trăit cu durerea despărțirii de Dumnezeu. Deși era încă cel mai înțelept dintre oameni, înțelepciunea sa nu-l mai umplea de bucurie. În Eclesiastul, el reflectă asupra deșertăciunii vieții fără Dumnezeu. El descrie încercările sale de a găsi un sens în cunoaștere, plăcere, muncă și bogăție, ajungând la concluzia că totul este deșertăciune și tulburare de spirit. Eclesiastul 2:11. Solomon ne îndeamnă să-L căutăm pe Dumnezeu încă din tinerețe, înainte să vină zilele grele și să ne dăm seama că tot ceea ce am urmărit a fost zadarnic. El ne reamintește că adevăratul scop și satisfacția pot fi găsite doar într-o relație sinceră și ascultătoare cu Creatorul nostru. Viața lui Solomon este un avertisment și o lecție pentru noi toți. Ne arată că până și cei mai binecuvântați și talentați pot cădea dacă nu rămân credincioși lui Dumnezeu. Ne cheamă să fim vigilenți, să căutăm constant prezența lui Dumnezeu și să trăim conform poruncilor sale. Dacă această poveste te-a impresionat, nu uita să te abonezi la canalul nostru Eroi Biblici. Dați like, comentați și distribuiți acest videoclip, astfel încât mai mulți oameni să poată învăța lecțiile valoroase găsite în Biblie. Împreună putem ilumina mai multe minți și ne putem extinde înțelegerea. Vă mulțumim pentru că sunteți aici și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Povestea lui Solomon este o lecție puternică despre fragilitatea umană și importanța credincioșiei față de Dumnezeu. Deși și-a început domnia cu un devotament autentic și o căutare sinceră a înțelepciunii divine, ispitele puterii, bogăției și poftei l-au rătăcit în cele din urmă. Solomon, cel mai înțelept rege al Israelului, a primit binecuvântări de neegalat de la Dumnezeu. Înțelepciunea și bogăția sa erau cunoscute în întreaga lume antică, iar domnia sa a început cu o promisiune de pace și prosperitate. Cu toate acestea, pe măsură ce puterea și bogăția sa au crescut, la fel au făcut și ispitele și mândria sa. Exemplul lui Solomon este un avertisment clar pentru noi toți.
Ne arată că până și cei mai binecuvântați și înzestrați pot cădea dacă nu rămân credincioși lui Dumnezeu. El ne cheamă să fim vigilenți, să căutăm constant prezența lui Dumnezeu și să trăim în conformitate cu poruncile sale. Fie ca viața lui Solomon să ne inspire să înțelegem că adevărata fericire și mulțumire pot fi găsite doar în Dumnezeu. Fie ca noi să ne trăim viețile în așa fel încât ele să reflecte întotdeauna gloria și iubirea sa. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru Eroi Biblici pentru a nu pierde niciunul dintre videoclipurile noastre viitoare. Dați like, comentați și distribuiți pentru ca mai mulți oameni să poată învăța din lecțiile Bibliei. Nu ratați ocazia de a aprofunda aceste povestiri biblice care ne învață atât de multe despre viață și credință. Abonați-vă, comentați și distribuiți pentru ca împreună să creștem în înțelegerea și credința noastră. Vă mulțumim că sunteți aici și Dumnezeu să vă binecuvânteze mereu. Viața lui Solomon ne învață că adevărata înțelepciune și fericire se găsesc doar în Dumnezeu. Deși a început cu o mare promisiune și a fost binecuvântat cu o înțelepciune incomparabilă, alegerile sale l-au condus la o viață de dezamăgire și tristețe. Această poveste ne îndeamnă să rămânem fermi în credința noastră și să căutăm întotdeauna voia lui Dumnezeu în viața noastră. Solomon și-a început domnia cu mare umilință și devotament, cerându-i lui Dumnezeu înțelepciune pentru a-și conduce poporul cu dreptate. Rugăciunea sa era o reflectare a dorinței sale sincere de a fi un rege bun și de a-L onora pe Dumnezeu. Cu timpul însă a permis influențelor externe și propriilor dorințe să îl abată de la calea sa. Templul construit de Solomon a fost o minune a lumii antice, o dovadă a dedicării și iubirii sale pentru Dumnezeu. Dar, în ciuda acestei mari realizări, inima lui s-a rătăcit. Alianțele maritale cu femei străine și îngăduința sa în idolatrie l-au determinat să-L trădeze pe Dumnezeu și poporul său. Dumnezeu, în dreptatea sa, nu a lăsat neascultarea lui Solomon nepedepsită. El a ridicat adversari împotriva lui și a anunțat viitoarea împărțire a regatului său. Acești adversari nu numai că i-au cauzat probleme lui Solomon în timpul domniei sale, dar au anunțat și o perioadă de conflict și greutăți pentru Israel. De-a lungul vieții sale, Solomon a căutat sensul și fericirea în multe locuri greșite. El a încercat să găsească satisfacție în cunoaștere, plăcere, muncă și bogăție, dar toate s-au dovedit a fi în zadar. În cartea Eclesiastul, el reflectă asupra încercărilor sale și ajunge la concluzia că, fără Dumnezeu, totul este deșertăciune și supărare a spiritului. Viața lui Solomon ne reamintește că adevărata fericire și mulțumire pot fi găsite doar într-o relație sinceră și ascultătoare cu Dumnezeu. Ea ne îndeamnă să-L căutăm pe Dumnezeu încă din tinerețe și să rămânem fideli Lui, indiferent de ispitele și provocările cu care ne confruntăm. Dacă această poveste te-a impresionat, nu uita să te abonezi la canalul nostru Eroi Biblici. Dă like, comentează și distribuie acest videoclip, astfel încât mai mulți oameni să poată învăța lecțiile valoroase găsite în Biblie. Împreună putem ilumina mai multe minți și ne putem extinde înțelegerea. Vă mulțumim pentru că sunteți aici și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Povestea lui Solomon ne oferă o perspectivă profundă asupra condiției umane și a nevoii de a rămâne credincioși lui Dumnezeu. Prin viața sa, vedem cum chiar și cei mai înțelepți și mai binecuvântați pot cădea dacă nu rămân vigilenți și credincioși lui Dumnezeu. El ne cheamă să căutăm constant prezența lui Dumnezeu și să trăim conform poruncilor sale. Moștenirea lui Solomon ne amintește de importanța credincioșiei față de Dumnezeu și a supunerii față de poruncile sale. Deși și-a început domnia cu mari promisiuni și a fost binecuvântat cu o înțelepciune incomparabilă, alegerile sale au condus la o viață plină de dezamăgiri și tristețe. Această poveste ne îndeamnă să rămânem fermi în credința noastră și să căutăm întotdeauna voia lui Dumnezeu în viața noastră.
Fie ca viața lui Solomon să ne inspire să înțelegem că adevărata fericire și mulțumire pot fi găsite doar în Dumnezeu. Fie ca noi să ne trăim viețile în așa fel încât ele să reflecte întotdeauna gloria și iubirea sa. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru Eroi Biblici pentru a nu pierde niciunul dintre videoclipurile noastre viitoare. Dați like, comentați și distribuiți pentru ca mai mulți oameni să poată învăța din lecțiile Bibliei. Nu ratați ocazia de a aprofunda aceste povestiri biblice care ne învață atât de multe despre viață și credință. Abonați-vă, comentați și distribuiți pentru ca împreună să creștem în înțelegerea și credința noastră. Vă mulțumim că sunteți aici și Dumnezeu să vă binecuvânteze mereu.